Ziua și bine v-am regăsit! Invitatul meu de astăzi este o minune de copil, care la doar 10 ani are deja o adevărată colecție de trofee și diplome. Haideți să-l cunoaștem pe Mihai Martinesc! Pășit pentru prima dată pe tatami pe vremea când nu avea mai mult de 6 ani. Iar acum, la doar 10 ani, are în palmares peste 100 de diplome obținute la diferite competiții. Multiplu campion național, campion european și campion mondial la categoria lui de vârstă, Mihai Martinesc vine de la fiecare competiție cu câte un premiu întâi. Tocmai s-a întors din Belgia, unde a obținut un nou titlu de campion european, iar în anul 2013 a fost premiat de către Consiliul Județean Hunedoara drept cel mai tânăr ambasador al județului. Am hotărât să fac karate pentru că este un sport foarte frumos și mă educă. Când și cum s-a întâmplat treaba asta? Acum 4 ani. Cum s-a întâmplat? Dintr-o vacanță, care un copil a sărit să mă bată. Și de atunci am vrut ca să merg la karate, ca să pot să știu să mă apăr. Ce știai tu de karate pe vremea aceea? Eu atunci știam că trebuie să te lovești așa și faci ca și niște Shaolin. Dar acum nu mai este așa deloc. În timp, percepția copilului despre acest sport s-a schimbat. Karate înseamnă un mod de viață care te educă să fii mai bun, să te autocontrolezi și atât. Sunt mai multe stiluri de karate. Cum e cu karatele ăsta? Shotokan, taekwondo, tradițional, și toriu, vaduriu și cam atâta. Și tu care ce faci? Shotokan. Cum e o oră de karate? Învățăm kata-uri. Și facem kumite când și când. Ce sunt astea, kata și kumite? Kata înseamnă o luptă imaginară cu adversari, imaginari, și kumite înseamnă o luptă adevărată, cu adversari adevărați. Și la ce ești tu cel mai bun? La amândouă iau medalii. Kumite este totuși ceva mai complicat, ne explică Mihai Martinesc. Kumite, mi se pare mai greu. De ce? Trebuie să ai o condiție fizică mai bună, trebuie să fii rapid.
Mihai face antrenamente la sală de 2 ori pe săptămână, dar repetă acasă ori de câte ori este nevoie, pentru că părinții i-au amenajat aici un spațiu special pentru asta. Nu fac chiar în fiecare zi. Dar câte antrenezi pe săptămână atunci? Fac cam 2 ore. Te antrenezi și acasă sau doar la sală? Da, când și când mă antrenez și acasă, ca să devin mai bun. Și la competiții, când ai început să mergi? Acum 4 ani, prima mea competiție a fost la Salonta, care m-a obținut în locul 1 la kata și la comite, n-am știut să fac comite pe atunci și nu m-am băgat la comite. Și cum a fost prima ta experiență de genul acesta? A fost bun, am avut puține emoții, cum au toți, dar acum nu mai am deloc emoții la competiții. Merg mulți băieți de vârsta ta la astfel de competiții. Da, acum câțiva ani erau mai mulți, 50, 89, dar acum s-a mai împuținat, că se mai lasă mulți de la o centură. Nu știu de ce. Se lasă pentru că e greu, oare? Poate că nu sunt buni. Tu te bați cu băieți de vârsta ta sau băieți mai mici, mai mari? Cu băieți mai mari mă bat. La ultima competiție m-am bătut cu băieți de 12 ani. Și tot i-am bătut. I-ai bătut? Da. Înseamnă că ești foarte bine antrenat. Da. Omul care se ocupă de antrenamentele lui Mihai este Nicolae Teodor Gârbău. Când și cum l-ați cunoscut pe Mihai Martinescu? L-am cunoscut la clubul partener cu care am colaborat de-a lungul timpului, clubul Heian, a fost elev al lui Marius Bișii, după care a încetat să mai lucreze cu el și a venit la mine la club, la clubul Chihon, unde se antrenează în prezent. E un luptător bun? Din punctul meu de vedere este un luptător prolific, este genul de copil cu care poți lucra, este un material bun, are voință foarte bună, face lucrurile așa cum îi se cer și dovadă este, sunt și rezultatele care le-a obținut. E corect termenul luptător pe care l-am folosit eu sau altcumva se folosește? Nu, e corect termenul luptător. Lupta nu înseamnă că doar avea un adversar cu care să faci un combat. Lupta înseamnă să te autodepăsești, să-ți treci lucrurile care nu le stăpânești, să încerci să reușești să te impui. Și atunci este o luptă, atât cu tine, cât și cu partenerii. Karate ce înseamnă de fapt? Karate provine din termenul japonez karate. Kara înseamnă gol, te înseamnă mână, deci calea mâinii goale, cum ar veni lupta cu mâna goală. În prezent, karate nu este doar o luptă între gladiatori sau așa ceva de genul ăla, ci este un sport în care există niște reguli, este un sport competițional, ceea ce facem noi este un sport competițional, un sport care este dedicat atât copiilor cât și persoanelor mai în vârstă. Este o metodă de sănătate, nu este deloc o luptă marțială în sensul că intră doi pe saltea și pleacă unul pe targă, nu se pune problema, totul este protejat. În competițiile de kumite, de exemplu, până la 13 ani se folosește cască, pieptar, mănuși, este semi-contact sistemul. Partea de kata reprezintă o altă probă, reprezintă o luptă imaginară în care sunt prezentate anumite tehnici și sunt pe bază de note și se fac clasamente. Deci nu este nimic violent. Vine multă lume la karate? În general, mulți se apucă, dar ca orice în alt sport, încep să se cerne după un anumit timp. Campionii nu sunt mulți. Campionii se creează prin muncă și prin foarte multă hotărâre, dar
Vin mulți, dar rămân nu așa de mulți întotdeauna, pe cât ne așteptăm. De la ce vârstă se poate face acest sport? Acest sport se poate face de cât de devreme. Sunt câteva condiții elementare să cunoști, adică să ai disciplina de rigoare, în sensul că intri într-o sală, să fii capabil să te schimbi, să cunoști stânga-dreapta, să fii capabil, deci să te adaptezi cât de cât. Asta în prima fază, după care vârsta până la care poți să faci sport. Există multe competiții de acest gen? Da, există competiții multe. Noi aparținem noi suntem afiliați la Federația Română de Karate VKC. Competiții sunt dese, de nivele diferite, cupe și locale, naționale, cât și internaționale, campionate europene, campionate mondiale. Deci sunt multe competiții. Ideea este că ne prezentăm la câte putem și în funcție dificultatea este de timp și deplasări de multe ori. E greu, toate sunt în weekend și implică foarte multe weekenduri plecat. Eu sunt și arbitru și e dificil de multe ori. Mihai participă la multe competiții. Participă la multe competiții, aproape la toate la care mergem. Cine le alege? Împreună le alegem cu părinții, cu sportivii. Stabilim în funcție de importanța lor și de modul lor de pregătire. Mereu alături de Mihai sunt părinții lui, dar emoțiile cele mai puternice atunci când Mihai este la o competiție le are mama sa. Când ați hotărât să-l dați pe Mihai la karate și de ce? De ce karate? Păi singura a ales acest sport și dacă copilul a vrut, am spus haide să încercăm. N-am știut că o să-i placă așa de mult. De ce? De ce karate? Am fost într-un concediu și un copilaș l-a bătut. Și am zis, gata, mă apuc și eu, nu mă mai las. Și ca mamă, cum vedeți acest sport? Și mie îmi place foarte mult, să știți. Dacă era mai tânără, mă apucam și eu. Îmi pare bine că a ales acest sport. Îl disciplinează. În ce sens? În cel mai bun sens. Îi cooperant cu copiii, nu avem probleme de... Nu se bate, nu... E ok. De la ce vârstă a început? De la 6 ani. Asta însemnând acum... 4 ani. Când a început să meargă la competiții? Pe la 6 ani jumătate a început prima competiție la Salonta. Și cum a fost? Mare emoții, dar a luat locul întâi. Ați fost și dumneavoastră cu ea? Da, da. Tot timpul mergeți? Aproape tot timpul. Acum, de când l-am pe cel mic, am rărit și eu puțin competițiile, dar am fost la toate. Și cum se simte emoția din tribună? Oh, nu vă pot descrie câte emoții am, cred că mai mari ca el. Îl susțin maxim, dar emoțiile sunt extraordinare. Ca să ajungi un sportiv de elită, e nevoie de talent, dar și de multă muncă. În primul rând, ai nevoie de multă muncă și pregătire. Degeaba ai mobilitate, ai, cum să spun, elemente motrice care să te ajute, ai o tehnică bunicică, dar fără muncă, fără susținere, nu reprezintă un procent ridicat, nu ajungi pe podium, pentru că cei cu care intri în competiție și ei au aceleași calități, motrice, înălțime, deci diverse. Și atunci trebuie să te antrenezi mult, să fii foarte bine pregătit tehnic. Mihai are și tehnică, se și antrenează foarte mult. Rezultatele obținute sunt datorită muncii, în primul rând, muncii și seriozității care o alocă. Nu poți să te antrenezi din când în când și opțional, pentru că nu vin rezultate.
Este ca la școală. Când mergi la școală din când în când și rezultatele vor fi din când în când. Când mergi regulat la școală și înveți și aprofundezi și acasă repeți, automat vor fi și rezultate bune. Și atunci, așa e și în competiție. De cât timp antrenați? Antrenez din prin anul 2000, practic din 1989 m-am apucat cu karatele. Și ați mai avut în decursul acestor ani un copil atât de bun? Am mai avut copii buni, nu cu asemenea rezultate. Este deosebit. Nu toate rezultatele se datorează doar mie, ci și fostului lui antrenor, Marius Biji. Așa. Deci, noi am preluat, eu cel puțin am preluat munca de unde a lăsat-o el și încerc să duc mai departe pentru a obține din ce în ce mai bune rezultate și să menținem un anumit standard. Îl vedeți pe viitor având o carieră în domeniul acesta? Da, nu se pune problema să nu-l văd ca un sportiv de elită. Deci, este în momentul de față un sportiv de elită. Ceea ce realizează nu poate, nu au realizat puțin mulți oameni, ci mulți copii. Este titlul de campion european, de campion mondial, nu e ușor. Și ideea este că trebuie să mențină aceste rezultate și să urce în grupele valorice pe măsură ce crește în vârstă și dificultatea va fi mai mare de a obține aceste rezultate. De exemplu, se ajunge la categoria de cadeți juniori, da? Deci cadeți 15-17 ani și junior 1, așa, unde înseamnă categorie de la 15 ani până la 18 ani împliniți. A următoarea categorie, categoria de seniori, de la 18-21. Aici vorbim de 3 ani, vorbim de categorii foarte mari, de participanți, vorbim de un nivel ridicat de pregătire. Un copil la 18 ani, 17 ani se mișcă într-un anumit fel, un copil la 10 ani în alt fel și atunci nivelul din ce în ce este mai ridicat. Copil cu minte și foarte muncitor, Mihai își petrece timpul făcând diferite activități recreative. Mai face și alte sporturi în afară de karate? Mai face un not. Și în vacanță merge la fotbal. La școală cum învață? Cum se... Deocamdată foarte bine. Să vedem când mai crește. Până acum bine. Are timp și de școală și de toate hobby-urile astea? Are, că suntem planificați cu tot programul. Nu prea are timp liber, dar ne descurcăm cu toate. Ce materie îi place cel mai mult? Matematica. Și pe viitor, spre ce domeniu? Cum îl vedeți dumneavoastră? Eu aș vrea la o academie ceva. Acum o să vedem ce ar vrea el. Impresionați de performanțele fiului lor, părinții lui Mihai au înființat un club unde pot veni la karate, fără să plătească, copii cu posibilități materiale reduse. Știu că soțul dumneavoastră a pus și bazele unui club de karate. Da, da. Îmi povestiți puțin despre ce este vorba? Da, au vrut să ajute copiii foarte mult, mai ales că îi place și copilul lui. Să ajute în ce sens? În sensul să nu mai plătească copiii taxele, să-i mai ajute cu deplasările, cu taxele la competiții, cu transportul, cu ce poate. Și clubul este unde? La Hunedoara. Vin copii? Da, da, sunt copii. Deși foarte pasionat de karate, Mihai ne povestește că și-ar dori să devină avocat. La școală te descurci bine? Da, foarte bine. La ce înveți tu cel mai bine? La matematică. Și matematica îți place cel mai mult? Îmi place foarte mult. Ce vrei tu să te faci când o să fii mare? Avocat. De ce?
place. Când am auzit prima dată ce înseamnă un avocat, mi-a plăcut și asta vreau să devin acum. Pe ce înseamnă un avocat? Să judeci oameni. Spune-mi, cum e o zi așa din viața ta? Cum decurge o zi? Mă trezesc, merg la școală, vin de la școală, mănânc, merg la antrenamente, vin și mă culc. Ai și un frățior mai mic? Da. Pe nume Matei. Are 1 an și 4 luni. Îl vei învăța și pe el karate? Da, de la 3 ani, desigur. Judo nu te tentează? Nu prea. Dar care e diferența între artele astea marțiale? Judo e mai mult trânte, așa, la sol. Karatele este din picioare și este cu control. Și spuneai că înainte de a face karate, băieții mai veneau la tine, mai încercau să se bată cu tine. Acum cum e? Acum nimeni nu mai vine, nimeni nu se mai dă la mine. Nu doar la școală, ci și la antrenamente. Mihai este foarte apreciat de către colegi. Pe Mihai l-am cunoscut când eram mai mic, pe la 4-5 ani, la un alt club înainte de a muta aici. Și de când l-am văzut, am văzut că am știut că va câștiga multe competiții, că se vede că nu va renunța niciodată și sper să continue tot așa. Ce fel de om este? Cum e el așa? Mihai este un om curajos, nu se lasă niciodată până nu îi reușește și știe mereu ce să facă ca să câștige. Mihai l-am cunoscut în septembrie anul trecut, când a luat naștere clubul Champions de la Hunedoara și l-am cunoscut acolo la sală, alături de noi. Ce părere ai despre el? Din punctul meu de vedere, Mihai este un exemplu atât pentru colegii de vârsta lui, cât și pentru cei mai mici și cei mai mari. Pentru că e foarte muncitor, are foarte multă ambiție și voință și știe de la vârsta asta ce vrea pe plan profesional, sportiv. E lucru mare totuși să ai atâtea medalii la o vârstă atât de fragedă. Exact, da, la o vârstă atât de fragedă, că e micuț și a realizat atâtea în foarte scurt timp. Cum e la karate? Foarte frumos, din punctul meu de vedere, foarte frumos. E o artă. Nu degeaba se spune că sunt arte marțiale. Contează foarte mult disciplina pe care o copii și care o învață, respectul, cum de altfel s-a văzut și la Mihai. De ce ar trebui să vină cineva la karate? Pentru dezvoltarea lor, atât socială cât și pe plan sportiv, pentru că sportul îi ajută atât din punct de vedere al sănătății lor, cât și în educație. Ajung copiii să învețe mult mai ușor, să nu se mai închidă în ei, cum fac mulți dintre copiii din ziua de azi. Socializează. Nici pe Mihai Martinescu nu l-a lăsat indiferent arta karateului. De la karate am învățat să mă autocontrolez, să fiu mai bun, să nu mai dau așa de mult în copii, să nu mai lovesc. Un băiat de nota 10. La doar 10 ani, Mihai Martinescu este un exemplu pentru ceilalți copii de vârsta lui și, fără doar și poate, este un adevărat ambasador al județului Hunedoara.